Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Scorpion pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC ca să dispară scrisul. Scorpionii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un scorpion, vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă să vedem ce se îndreaptă către voi în luna septembrie. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi din nou, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla pe care rezistați în partea a doua. Dar până atunci, zodia Scorpion doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie. Vom vedea întâi unde este focusul și ambiția voastră, apoi ce se îndreaptă către voi și, evident, cum veți face față situației. Energia generală pentru Scorpion. Avem nebunul, un aventurier sau poate un copil. Puritate. Mergeți, dar nu știți încotro vă îndreptați, însă aveți sufletul plin de optimism. Nebunul este înțeleptul tarotului deghizat. El este cel care se lasă la mâna sorții pentru că știe că soarta în această perioadă este de partea sa. Nebunul este cartea norocului. Te vei afla acolo la locul potrivit și la momentul potrivit și nu vei ști de ce. Poți să riști în această perioadă pentru că riscurile tale nu vor fi foarte mari. Nebunul ne arată un personaj care ia bocceluța și pleacă. Oare încotro se îndreaptă el cu atâta ușurință și cu atâta puritate? Mai avem pe cineva care are un cățel. Cineva își va lua câine luna asta, dar nu toată lumea acum, toți scorpionii își vor lua câine. Sau veți face o călătorie cu câinele vostru. Ia să vedem aici. Simt că cineva își cumpără un frigider luna asta. Eu citesc aceste cărți foarte intuitiv, ce legătură frigiderul cu nebunul. Nu-i așa? Dar ascultați mesajele, pentru că ele nu vin întotdeauna din tarotul care se învață în cărțile de tarot. Camizea citește după metode avansate. Cineva își cumpără un frigider luna asta. Avem doiul de bâte, care vine și acompaniază nebunul. El va merge și se va lăsa la mâna destinului, dar până la urmă va trebui să facă o alegere. Nu se va gândi foarte mult când va face această alegere, pur și simplu o va lua pe acolo pe unde calea este mai scurtă și mai convenabilă, fără să se gândească la repercusiunile de pe termen lung aici. Nu-i pasă. Va face o alegere și va merge în control, duce drumul, Scorpionul. Cinciul de monede în poziție dreaptă riscă foarte mult. Mai vedem cum cineva renunță la ceva. Oare la ce renunțați, Scorpionii, în această perioadă? V-am spus că veți avea un noroc și că vă veți afla la locul potrivit, dar să nu jucați la jocuri de noroc, pentru că acolo veți pierde foarte mult, ne arată tarotul. Norocul va fi de altă natură și nu câștiguri neașteptate. Cei care investiți bani, nu investiți bani în această perioadă, ni se spune. Norocul vostru este faptul că mergeți cu puritatea unui copil, dar nu la bani. Ați astea? Nu investiții, nu faceți cumpărături foarte mari și, bineînțeles, nu jucați la jocuri de noroc. Scorpionii, veți alege calea, dar cei care alegeți fără să vă gândiți în luna aceasta, atenție mare că trebuie să mai puneți și judecata voastră la contribuție. Dacă doriți să vă lăsați la mâna sorții și să faceți alegeri fără să gândiți, faceți atât cât puteți pierde. Nu investiți mai mult decât puteți pierde. Emoții, bani, așteptări și așa mai departe. Este mai bine ca Scorpionul să nu aibă așteptări în această lună, septembrie. Ce cade la spatele vostru? Ermitul. Înțeleptul cade la spate și nebunul cade la drum. De ce lăsați înțeleptul la spate? Nu mai doriți să vă gândiți? Nu mai doriți să cercetați? Nu mai doriți să ascultați de nimeni, unii dintre voi?
Sunteți, poate, veți lăsa ceva de la voi important și veți spune, nu mai lasă, mai bine las eu de la mine, fie ce-o fi, numai să mă eliberez de o chestiune aici. Și nu țineți cont de sfaturile altor persoane care ar putea să vă ajute, vă faceți de cap în luna asta și mai vedem cum, dacă aveți un partener, de exemplu, ați întâlnit pe cineva și este mai în vârstă decât voi, nu veți merge alături cu acea persoană, mai în vârstă spun în cazurile de iubire, mai în vârstă, adică cu mult mai în vârstă, nu cu un an, doi. Avem regina de cupe în poziție răsturnată, alături de hermit, o femeie care renunță totuși la ceva, vedem, nu-i mai pasă și o să spună, fie ce-o fi, dar eu aici nu mai stau. Fie că rămân singură, fie că pierd, am să plec unde văd cu ochii. Știți cum? Atunci când o femeie pleacă dintr-o relație, exact precum nebunul și-a luat bocceluța și a plecat. Dar de unde pleacă această femeie? Poate să fie și bărbat, poate să plece de la un loc de muncă, poate să ia o pauză, poate să plece emoțional dintr-o chestiune unde se simte părăsit, se simte abandonat și o va lua pe un alt drum Scorpionul. Poate că nu rezonați toți cu aceste energii, dar trebuie să urmăriți citirea până la capăt ca să aibă sens, pentru că eu vă voi da mai multe scenarii pe parcursul acestei interpretări. Foarte mulți vin, ascult 3 cuvinte și spun, da, nu rezonez. Ascultă până la capăt ca să găsești firul aici a rezolvării. O femeie care emoțional parcă nu o mai interesează și aruncă totul la spate, această femeie, fără să gândească de ce face așa, acest lucru. Poate să fie Scorpionul, poate să fie o femeie din viața voastră, care efectiv nu-i pasă și care primește sfaturi, dar nu va ține cont de ele. Șasele de cupe răsturnat, cineva care se detașează emoțional și ajunge la punctul zero emoții. De ce ajunge la punctul acesta? Pentru că emoțiile nu mai sunt ce trebuie. Când emoțiile noastre încep să devină negative într-o situație, Scorpionul a învățat lecția camizeiei pe care vă spun de ani de zile. Decât să ai o emoție negativă, mai bine să n-ai nicio emoție. Așa va face Scorpionul. Când vede că emoții negative vin și pun stăpânire pe sufletul său, Scorpionul va spune, nu mai pasă. În această lună pot să greșesc, pot să fie ce-o fi, abandonez. Las de la mine și exact așa veți spune într-o chestiune, fie ce-o fi. Dacă este vorba despre un copil, copilul acesta nu va ține cont de sfaturile părinților. Vedem cum înțeleptul îl dă la spate și copilul merge pe drumul său, fără să asculte de părinți. Nu toți copiii, bineînțeles că nu acum fiecare care aveți copii o să facă cine știe ce, dar vedem că cel puțin într-o anumită chestiune nu va asculta. Nu încercați să vă convingeți copiii pentru că sunt pe drumul lor și nu le pasă. Ce se îndreaptă către Scorpion? 10 de monede, casa și familia. Va atrage atenția ceva în casa și familia voastră. Este posibil ca unii dintre voi să faceți o curățenie în casă, dar să găsiți foarte multe lucruri vechi și să le aruncați la gunoi. Vedem aici, dar multe vechituri găsiți. Cei care găsiți vechituri, parcă vă vine să aruncați totul la gunoi. Mult, un sac așa mare. Cine face curățenie în septembrie, saci de vechituri veți arunca la gunoi. Și mai vedem iarăși ceva legat de un cățel sau o pisică la anumite persoane. Cățelul, pisica sunt pe lângă voi, îi vedem aici. Poate vă luați un animal de companie luna asta, v-am mai spus, dar sau vă vizitează, cineva vă intră în casă cu un câine sau cu o pisică. Mai vedem aici, vă spuneam că un copil nu ascultă, dar cu toate acestea mai vedem și un om mai în vârstă, care nu ați mai vorbit de mult cu această persoană, parcă are nevoie să vorbească cu voi. Cine este această persoană în vârstă? Este un părinte, este un bunic, un unchi, o mătușă, o soră. Acordați-le atenție pentru că se simt părăsiți, abandonați, mai ales dacă această persoană este o femeie. Poate să fie și bărbat. Dacă este bărbat, este tatăl tău.
Sau poate să fie un bărbat bătrân, bunic, așa cum v-am spus, da, din familia voastră, care, dacă este femeie, poate nu este chiar așa de bătrână, dar este cineva care nu ați mai vorbit și parcă se simte abandonat. Dați-le un telefon, faceți-le o vizită, au nevoie de energia voastră. Ia să vedem. Casa și familia. Ce e cu această casă și familie? Se va ține și un consiliu de familie, văd la unii dintre voi. Lumea. Să știți că vă cade o mare realizare în casa voastră. O întâlnire de familie se poate face, v-am spus, vă va aduce un mare noroc dacă vă vizitați rudele, mai ales dacă sunt în vârsta acestea. Un mare noroc peste neamul vostru vine aici, pentru că, iată, o cunună vă aduce lumea. Mai vedem cineva care a plecat în străinătate, parcă se întoarce acasă după o vreme lungă. Parcă s-a simțit străin, așa, nu s-a acomodat în străinătate. Sau poate este încă undeva la drum această persoană, vrea să vină acasă. Cineva are dor de casă. Vedeți că nu sunteți acum toți într-o altă țară. Bineînțeles că veți ține cont de aceste energii pe care eu le spun aici și tu o să vii și o să spui, da, dar la mine nu s-a potrivit. Păi nu era toți. Da? Deci, dacă pentru tine, dacă tu nu ai pe nimeni mai în vârstă din familia ta pe care să-l vizitezi, dacă tu nu ai copii, dacă tu nu ai pe nimeni și ești singur pe lume, probabil că te vei duce într-o vizită undeva la cineva acasă, unde te vei simți tu bine acolo, da? Te vei simți așa ca acasă după ce ai fost abandonat. Văd aici un scorpion care s-a simțit abandonat sau cineva din familia ta și care vine acasă și se va simți extrem de bine. Mai văd cum la unii dintre voi vă intră în casă musafiri. Dar să știți că musafirii cam vin cu mâna goală. Fie că nu așteptați voi să vă aducă ceva, asta văd, asta vă spun. Vă spun ce văd în cărți. Ia să mai vedem. Luna răsturnată, clar, veniți, poate cineva să vă vină de la drum, cineva să întoarce acasă, primiți o veste foarte îmbucurătoare de la drum. Și mai văd în casa voastră o realizare aici. Mai văd la unii dintre voi geamuri, perdeleni, acoperământ pe geam, pe perdeleni. Mai văd că cineva cumpără o chestiune care o pune pe masă, un bol, o farfurie, un castron, ceva. Și ce ne spui cam ideea aceste lucruri? Așa le văd în cărți. Le văd, da? Niște boluri, niște vase, niște de-astea de frumoase, cumpărați în casa voastră sau vi le aduce. V-am spus că musafirul vine cu mâna goală, dar dacă nu vine cu mâna goală, vine pe nepoftite, adică nu sunteți pregătiți. Deci două scenarii este cu musafirii. Ori vă vin niște musafiri cu mâna goală și aoleu, ce au mai venit și ăștia ce mă fac cu ei, sau dacă vă vine cu ceva, un cadou frumos de la drum, dar vin pe neașteptată și o să spuneți, voi, aoleu, ce să le dau la ăștia, că nu am fost pregătit. Deci, oricum, musafiri veți primi în această lună, fie că sunteți pregătiți sau nu, fie că vin cu ceva sau nu, veți primi în casa voastră musafiri. Ia să mai vedem. Și mai văd aici cum ceva în casa voastră trebuie să se schimbe. Ok. Mai văd multe scenarii în casa voastră, dar și o lampă mai văd cum cineva pune o chestiune de asta în care pune o lumânare frumoasă undeva în casă. Ei, văd multe așa în casă, dar nu prea vă interesează pe voi de prostiile astea. Hai să vedem. Ia uite, 5-ul de spade. Să știți că trebuie să întoarceți spatele cuiva care vă enervează și trebuie să-i lăsați cu ochii în soare, să-i ignorați, pentru că altfel vă vor șicana. Cineva care vă tot bate la cap și parcă nu mai suportați, să nu vă certați cu acea persoană, da? În casa voastră este liniște, este ok, dar văd că este o energie care vă enervează și de care parcă nu puteți scăpa. Cine este această persoană care sare la ceartă din orice, din nimic? Parcă ziceți, ăsta este nebun. Ia să vedem. Dar chiar vreți să vă lase în pace această persoană? Împăratul. Împăratul este cel care face legea, veți fi foarte categorici cu cineva sau cineva va fi foarte categoric cu voi. Deci lucrurile se pot merge în ambele direcții. Cineva face o prostie, iar cealaltă persoană îl va certa. Este un copil care face o prostie, este un soț, soție, iubit, amant, la locurile de muncă, iar cineva face o năzbâtie pe acolo.
Cine face năzbâtia? Dar sunteți la adăpost și în siguranță. Nu este în casa voastră. În casa voastră este foarte bine. Este în afara casei această năzbâtie. Undeva, poate la un drum, unde mergeți, la un serviciu, la un magazin, la o sală de gimnastică, oriunde vă duceți voi, acolo cineva face o năzbâtie și va fi certat, mustrat. Cine pe cine ceartă, la fiecare va fi diferit aici. Sper să nu faceți voi vreo prostie. Poate că o să aveți de-a face cu cineva care nu ascultă și va trebui voi să-l certați. Și avem 2 de cupe, băi, iubire. Cineva se îndrăgostește. Un copil, fiți atenți, care aveți copii și dacă se îndrăgostesc în luna asta, nu o să vă convine de ce se îndrăgostesc acești copii. Sau vă duce acasă pe logodnicul sau pe logodnica și o să vă simțiți voi așa stingheriți puțin de persoana care vă intră în casă, fie că e pe neașteptate, fie că nu vă convine, dar mai vedem aici cum cineva nu ascultă. Iubirea ne cade în picioare, să știți, dar cineva parcă se împotrivește acestei iubiri. Parcă spune, nu este ce trebuie. Cine se împotrivește? Dacă voi sunteți căsătoriți de 7000 de ani, nu e vorba de voi. Mai vin oameni și spun, vai, eu sunt bătrân, eu sunt pensionar, sunt singur, trăiesc nu știu unde. Nu e pentru tine. Deci e pentru cineva care vine acasă cu o iubită sau cu un iubit. Dacă sunteți părinți și vă vin copii acasă cu cineva, la femeie nu o să-i placă de această persoană. La bărbat o să-i placă, dar la femeie nu. Adică mamei tale nu o să-i placă. Dacă tu ai pe cineva, mamei tale nu-i place de această persoană. Iar tatăl tău este mai dur. În fine, astea sunt la foarte puțini dintre voi. Văd enorm de mult în cărțile de tarot. Pot să stau 7 ani să vorbesc aici. Ce se află în temerile Scorpionului? Regele de spade, autorități care vor fi cu ochii pe anumite persoane. Pentru că vă cade 2 de cupe și un succes mare în casa voastră, am să spun că totuși această persoană care face năzbâtii nu sunteți voi, dar veți asista, la unii dintre voi veți fi voi, dar nu toată lumea. Veți asista la niște chestiuni care o să spuneți, bă, un nebunit ăștia. Nu mă pune să vă dau amănunte că nu avem cum, că sunteți foarte mulți care urmăriți. La ce te vei uita și o să spui, aoleu, nu vreau să mă bag aici. Nu mă bag, frate, și să nu te bagi. Că dacă este în afara casei, undeva, ți-am zis, la o școală, la un loc de muncă, undeva unde te duci tu, la un drum, te văd între drumuri, ori acolo se întâmplă o pagubă, ori cineva pierde, ori cineva face năzbâtii, dar face rău de tot și va primi niște mustrări, dar parcă simt că nu ești tu această persoană, că tu ai 2 de cupe la spate, tu ești plăcut, ești admirat aici. Sau mai este cineva care schimbă o iubire. Cei care vă schimbați iubirea, adică ce înseamnă să schimbi iubirea? Nu te mai intereseze că cineva te face să te simți aici un nimeni, un nimic. Și dacă îi spui acelei persoane, cei care sunteți abandonați în iubire, atenție mare, dacă ați urmărit până aici, lăsați-mi un comentariu. Ca să vedeți și voi că de-abia acum vine mesajul vostru, care sunteți abandonați, neglijați, care nu mai vorbește persoana cu voi, voi aici trebuie să le spuneți vreo 2-3 acelor persoane, da? Dar așa tot ce aveți pe suflet să le spuneți, să vă treziți și să vă luați puterea asupra voastră că veți întâlni iubirea. Dar cu condiția să le spuneți la oia care vă enervează și care vă chinuie, să le spuneți vreo 2-3 așa, ca să îi puneți la punct, nu de altceva. Avem regele de spade în temerile voastre, este o autoritate clar, cineva, pentru că avem și împăratul care vă mustră sau care mustră pe cineva și vă este teamă de acest împărat să nu vă mustre și pe voi. Cine este autoritate? Persoane cu putere, care ceartă, conduce, face observație și parcă vă este teamă să nu vă vadă și pe voi să vă bage într-o cloacă acolo cu cineva. Este în temerile voastre acest lucru. Roata norocului, așteptați o schimbare care, totuși, vă gândiți când o să vină. Dacă e vorba de iubire, o să vină. Iubirea o să vină, dar trebuie să treceți printr-o ceartă ca să găsiți iubirea. Și voi să teamă de această ceartă, voi să teamă să vorbiți, să spuneți pe față anumite lucruri care stați ca fraierul. Că așa e cărțile, nu vă spun din capul meu, vă fac pe ceva fraier. Avem nebunul. Da? Și avem 5 de monede.
Este fraierul care stă și care nu are de câștigat nimic aici. Și îi se spune, ia-o băi pe drumul tău. În casa și familia ta ești foarte bine. Este în altă parte această energie, în iubire, într-o afacere. În afaceri nu merge aici, în luna asta. Deși casa și banii din casă sunt foarte bine, nu merg investițiile astea mari în afaceri, să nu faceți luna aceasta. Păstrați în casa voastră ceea ce aveți. Și îmi spune aici un cuvânt, perdele, așa îmi vine în cap să spun. Acolo puteți să cumpărați perdele, dar schimbările majore voi să teamă de ele, mai ales dacă ele sunt în iubire. Cinciul de bute și mai ales dacă sunt mai multe persoane implicate în această iubire, adică voi să teamă de critici, mai multe persoane implicate, ce înseamnă. Mai vorbește cu fosta, mai vorbește cu fostul, e mama, e tata. În iubire parcă simt că părinții nu sunt de acord cu cineva. Părinții sau cineva care se opune acestei iubiri. Cine se opune cărei iubiri? Voi știți cel mai bine, dragii mei. Dacă vă plac aceste citiri, da, sunt citiri pentru avansați. Nu facem citiri tiktocistice pe acest canal în care să trag 3 cărți să vă spun că mâine vine sufletul pereche. Că nu fac aceste lucruri. Eu chiar citesc aceste cărți. Deci chiar am foarte multe cărți aici pe masă care le interpretez în toate direcțiile posibile. De aceea dăm scenarii multiple. Poate uneori nu este ceea ce vreți să auziți, eu tot citesc aceste cărți. Dacă doriți citiri personale, vă spun, mă puteți căuta pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipului meu de mai jos de aici. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele și nu știți pe unde ajungeți. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, în funcție de timp. Abonați-vă canalului, fați așa să-mi fac reclamă. Abonați-vă canalului, pentru că în felul acesta mă susțineți pe mine. Ca să vadă YouTube-ul că îmi fac datoria, dați un like, puneți un comentariu cum veți face față situației. 4 de monede, reținere, protejează-te, abține-te. În comunicare abține-te, în ceartă abține-te, abține-te să mai stai undeva unde ești desconsiderat. În casă ești ok, abține-te și se pare că vei reuși să treci peste o perioadă. Aici parcă te văd și plictisit în această perioadă. Lași de la tine, ți-ai luat catrafusele și stai liniștit luna asta. 3 de cupe răsturnat. Cine este în triunghiuri amoroase, în îmbârligăciuni amoroase, vor cădea aceste îmbârligăciuni. Triunghiurile amoroase nu merg bine. Cine sunteți în ele? Cineva se simte abandonat, părăsit, este alungat efectiv de acolo. Scorpionul dorește dragoste adevărată. O casă nu se sparge. Atenție mare ce vă spun la cei care se este în triunghi. O casă nu se sparge. Ceea ce mă face pe mine să cred că cei care sunt căsătoriți în acest triunghi amoros se vor împăca. Care ești amantă, ți se vor da papucii. Dar tu vei găsi iubirea adevărată care ești amant și ți se dau papucii. Mai ales dacă ești bărbat. Și dacă ești femeie, mai durează puțin la tine. Ia, scenarii foarte, foarte complexe pe care le văd aici. Bineînțeles că dacă era o singură persoană, era cu totul altceva, dar citim la multe, multe persoane, deci măcar un răspuns veți primi fiecare. Diavolul, triunghiurile amoroase, dragostea toxică. Vă veți da seama de toată manipularea și de toată toxicitatea și veți învăța voi să renunțați la aceste lucruri și să vă protejați foarte mult. Iar persoanele care nu sunt ceea ce trebuie, probabil că îi veți privi voi de la distanță, dar veți începe, dar să știți că există persoane care manipulează. Singura chestie care este ok este casa voastră, familia voastră este la adăpost, însă în momentul în care ieșiți afară din casă, unde vă duceți fiecare acum, poate nu vă duceți nicăieri, la un magazin, la undeva, parcă lumea a luat o razna, parcă nu mai judecă. Bineînțeles că peste tot este așa, acum fiecare dintre voi va rezona aici, dar voi văd că mai găsiți, ori vă întâlniți cu cineva care vă este drag de suflet, ori v-am spus de un membru al familiei care trebuie să-l căutați, dar mai văd și o iubire care vă iese în cale după o ceartă. După o ceartă și ceva care trebuie să iasă din voi, păsărica să vă iasă din gură să spuneți ce nu vă convine. Urmă văd și o iubire frumoasă, dar manipulările, toxicitatea și triunghiile amoroase, acolo Scorpionul va spune 0 emoții, fraților. Nu mă mai interesează. În citirea metafizică
astăzi vă întreb din nou, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom forma astăzi niște imagini intradimensionale cu aceste cărți transparente. Foarte important, nu plecați măcar o dată, urmăriți această citire. Omul spune adesea că nu are control asupra destinului său, dar dorește să-și afle destinul. Vreau să știu destinul meu, vreau să știu care este scopul meu în viață, spune omul. Că m-am săturat, nu mai am niciun rost pe lume, parcă nu-mi găsesc drumul, mă sufoc, nu pot să respir, nu pot să mă exprim. Ce se întâmplă cu mine? Și vine Camizea și spune, păi stai mă că ești creatorul vieții tale. Unde sunt mă creator? Ce viață e asta care mi-o cresc? Să-mi spună cineva care este scopul vieții mele. Nu trebuie să știi care este scopul vieții tale. De ce? E cum nu trebuie să știu, zice omul. Păi trebuie să știu, că dacă îmi spune cineva care e scopul vieții mele, mă duc și îl îndeplinesc. Oare? Și dacă nu știi, nu-l mai îndeplinești? Scopul vieții tale îl îndeplinești și dacă vrei și dacă nu vrei. De ce? Că prin definiție este scopul vieții tale. Și acela este scopul vieții tale și îl vei îndeplini fie că vrei, fie că nu vrei. Și nu trebuie să cunoști aceste lucruri. Trebuie să trăiești în clipa prezentă. Scopul vieții tale este să deschizi ochii și să analizezi ce se întâmplă în viața ta. Păi nu, că asta este karmic ce se întâmplă în viața mea, spune omul. Uitam zilele trecute pe o din asta de socializare, un grup de socializare. Nu știe lumea acolo că eu sunt Camizea, nu postez, doar citesc. Și o persoană avea o problemă foarte gravă. Și spunea și eu acolo omul, asta e problema mea. Și oamenii să-i dea sfaturi. Și vine unul că, păi tu, ca să scapi de aceste probleme, trebuie să-ți vindeci copilul interior, trebuie să-ți neutralizezi karma, să-ți desfaci cordoanele emoționale și după aceea totul va fi bine. Și persoana zice, și cum fac eu toate astea? Apoi nu știi? Păi trebuie să vii la mine. Să vii la mine, spunea. Oameni buni, treziți-vă. Treziți-vă, eu am mai vorbit despre lucrurile astea, nu râdem. Nu râdem pentru că sunt adevărate. Omul nu dorește să se uite în viața sa pentru că este foarte greu și grav ceea ce se întâmplă. Și atunci încearcă să caute răspunsuri. Vreau să aflu destinul meu. Că poate vine cineva și o să-mi spună acum niște lucruri frumoase, tu o să ajungi cineva important în destinul tău, vei găsi sufletul pereche. Și atunci omul nu se mai concentrează la ce este acolo. Se concentrează la visele și fantasmele care îi le spun alții. Scopul vieții tale este să te concentrezi puterea ta, cea mai mare în crearea realității, se află în clipa prezentă. Dacă nu poți să te uiți la ceea ce se întâmplă în clipa prezentă, te duci și cauți răspunsuri în alte vieți, este frumos, nu? E din un scop de divertisment, să vedem ce am făcut într-o altă viață, căutăm să dăm vina. De ce mi se întâmplă aceste lucruri? Păi dăm vina pe altă viață, nu? Că e ușor. Cel mai ușor lucru care s-a găsit la momentul ăsta ca să manipuleze omenirea este faptul că vine cineva și îmi spune ceea ce se întâmplă acum. Sunt repercusiuni dintr-o altă viață. Pentru că nu se poate demonstra acest lucru. Și spune, într-o altă viață ai făcut cu tare și cu tare și cu tare și de-aia ți se întâmplă aceste lucruri acum. Măi să fie. Și atunci tu o să spui, vai, deci asta este dintr-o altă viață și într-o altă viață ăsta a fost iubitul meu și eu l-am trădat și am făcut și am drept și acum tu plătești. Măi, ce ai făcut într-o altă viață? Deci cine vă spune aceste lucruri nu au cunoaștere metafizică. Cunoașterea metafizică o au persoanele și vă spun o chestie, un adevăr. Când pleci din această viață, totul este vindecat și iertat, pentru că vei trece prin judecata de apoi. Și nu stă acolo nimeni care îi scapă din vedere anumite lucruri, da? Și te întorci pe pământ ca să le rezolvi, nu-i așa? Pleci cu ele rezolvate. La judecata de apoi se rezolvă toate. Te duci în spirit, te reciclezi și vii cu un nou potențial pe pământ. Nu vii ca să-ți continui prostile dintr-o altă viață. Dar aceste lucruri se spun pentru că este frumos să le auzim și ca să ne scăpăm de vina pe care o avem în această viață, dăm vina pe altă viață. Omul caută să ocolească și să ignore o ignoranță majoră ceea ce se întâmplă în viața sa, alegerile sale, faptele sale și gândurile sale. Și caută scopul vieții, își caută destinul, își caută karmele și își caută nu știu ce. Dar nu se caută pe sine. Hai să vedem ce ne spune mintea superioară.
Deschide ochii. Ce trebuie să înțeleagă mintea Scorpionului? Eu nu spun să nu faceți aceste practici spirituale, că sunt frumoase și mie îmi place să fac. Am fost într-o altă viață și dacă într-o altă viață am fost acele lucruri bune sau rele, mă ajută cu ceva? Nu te ajută cu absolut nimic. Pentru că într-o altă viață ai avut o altă identitate. Trebuie să știe mintea ta să comunice. Ți-am mai spus și în prima parte a citirii Scorpionului, trebuie să spui un adevăr pe gură, care lumea o să zică, ia uite și asta a nebunit. Nu e nimic, știți cum se spune? Gura nebunului adevăr grește. Voi trebuie să fiți acel nebun care spune un adevăr. Cui să-l spui, ai grijă. Nu te apuci acum și spui cine știe ce la șeful tău la servici, că doar nu se face așa ceva. Vei spune un adevăr cuiva ca să te eliberezi dintr-o chestiune. Uite ce frumos. Și vei ajuta pe acea persoană cu acest adevăr. Acea persoană din dragoste îi vei spune un adevăr. Trebuie să spuneți un adevăr din dragoste cuiva care nu-și dă seama de anumită chestiune. De exemplu, vă dau un exemplu banal, nu știu dacă se va întâmpla la cineva. Te întâlnești cu cineva, drag ție, și cine știe ce haine are pe el și vezi, vai, ce bine stă. Spune-mi adevărul, bă, nu stă bine. Păi nu pot, că dacă îi spun că nu stă bine, după aia se supără. Spune-i că nu stă bine. Da? Spune-i dacă s-a îngrășat, spune-i dacă așa, că acea persoană are nevoie de ajutor, de o opinie sinceră. Fii sincer cu cineva pe care îl iubești și ajută-l. Ajută-l, nu-l critica. Ajută-l. Cineva care a fost trădat sau cineva care nu te ascultă sau cineva care nu ține cont de sfaturile nimănui are nevoie de un sfat sincer aici. Dar este o persoană trădată, este o persoană care de aceea nu mai ține cont de sfaturile nimănui, pentru că de câte ori a încercat iubire, a încercat bunăvoință, a fost înșelat, trădat. Cine este această persoană care parcă nu mai are încredere în nimeni, dar în tine va avea încredere? Dacă tu vii cu o chestiune de adevăr, adevărul tău sau adevărul situației, această persoană are nevoie să audă acest adevăr. Poate este cineva care are nevoie de un sfat, care nu crede, nu are încredere în absolut nimeni. Cine este această persoană? Poate să fie un copil, la foarte mulți dintre voi poate să fie, sau poate să fie cineva cu care ai o relație de multă durată din copilărie, un prieten de suflet, care a trecut prin foarte multe neplăceri, care a fost trădat, care a fost mințit, are nevoie să spune adevărul. De multe ori avem prietene, de exemplu când eram și o mai tânără, aveam prietene și când avea o problemă o prietenă, se ducea la prietena ei și acea prietenă nu te dea întotdeauna sfaturile care trebuie. Hai mă, lasă că ăsta e așa, ăsta e așa, spune adevărul. Păi, dacă ești într-o situație toxică, e toxică persoana, mă. Spune adevărul. Cineva are nevoie de adevărul tău, pe care tu, dacă îl spui, acea persoană va avea foarte mult de beneficiat. Tu care trebuie să spui un adevăr unei persoane care are nevoie de ajutorul tău, cu dragoste, nu-l spunem să criticăm, pentru că această persoană, iată pe unde a călcat numai pe spatele răutății și minciunilor altor persoane. Și tu vei fi sincer cu această persoană, din inimă îi vei spune cu sinceritate și va primi sfatul tău. Iată că tu ești un mesager al Universului în această lună, Scorpionule. Uite, rostul vieții tale, ești un mesager al adevărului. Dar nu-ți convine, că ăsta e scopul vieții. Este scopul vieții luna asta. Hai să vedem inima Scorpionului. Ce ne spune? Inima este înflăcărată, abia așteaptă. Inima zburdalnică, scrie pe Scorpion în luna septembrie. Dar zburdalnică rău și pasională și fără, nu mai aveți răbdare. Avem roata norocului, lucruri neașteptate, surprize care vă vor umple inima de entuziasm și putere. Cel puțin în luna aceasta, să spunem, o săptămână, dar n-am să vă spun la fiecare ce săptămână, că e prima, a doua, ce săptămână din lună. O săptămână din această lună
veți fi extrem de entuziasmați. Profitați de acea săptămână să faceți cu pasiune ceea ce faceți. Pentru că pentru fiecare acea săptămână va fi extrem de puternică. Dar inima ta îți va spune. Și acțiuni, trebuie să faceți acțiuni. Dacă e vorba de iubire, trebuie să faceți acolo acțiuni. Acțiuni de iubire. Dacă e vorba de muncă, acțiune muncă. Da? Trebuie să faceți o acțiune și vedem un echilibru material. Această acțiune vă va aduce un echilibru. Deci, inima ta va trece prin niște schimbări în această lună, dar o singură săptămână din această lună, datorită acestor schimbări, poate să fie oricare săptămână, tu vei avea un mare noroc și o stabilitate și ca să faci ceva anume care ți-ai dorit de mult și n-ai putut. Și vei face acel lucru cu pasiune. Mamă, păi ce o să fie? Păi o să vezi tu, că la fiecare o să fie altceva. Poate îți repari ceva prin casă, poate găsești iubire și faci amor o săptămână, amor nebun. Poate te realizezi într-un fel material, la un loc de muncă, la o chestie. În acea săptămână este o portiță deschisă în destinul tău, se vor produce schimbări care vor duce la o chestiune în care tu o să ai așa o energie fabuloasă și vei ști. De ce vei ști? Te vei trezi de dimineață și vei avea acea energie. Și o să spui, mi-a zis Camizea de această energie. Eu trebuie să fac ceva. Și acel lucru îți va aduce ție un echilibru foarte frumos. Fie că este în iubire, fie că e material. Ia să vedeți aici. Energia entuziasmului care cere acțiune în această săptămână. Nu contează care săptămână este, dar este o singură săptămână din cele 4. Și iată ce frumos, la sfârșitul acestui ciclu karmic și acestei luni, veți avea un mare, mare echilibru în fiecare într-un alt domeniu al vieții voastre. Îndrăzniți atunci când inima vă spune, mergeți și faceți acele acțiuni. Ghizii spirituali. Ce ne îndeamnă pentru Scorpion luna septembrie? Ghizii spirituali care ne vorbesc de altfel în permanență, dar nu putem să-i auzim decât dacă în gândurile noastre este tăcere, bineînțeles. Wow, vă cade hermitul, cade muntele cunoașterii și al înțelepciunii. Vă spuneam, hermitul în tălmăcirea generală vă cădea la spate, da? Adică și cădea nebun în fața voastră, adică ori veți avea de-a face cu oameni care nu sunt foarte înțelepți sau care vă fac să treceți cu vederea anumite lucruri, dar până la urmă ghizii spirituale vă vor aduce pe drumul cel bun. Vă vor lua de mână așa și vă vor șopti și vă vor face să vă concentrați. Și voi nu o să știți, o să spui, bă, parcă nu mă pot concentra luna asta. Sunt așa, nici nu știu unde mă îndrept. Și ghizii spirituale o să vină și o să spună, iau pe aici, iau pe aici, iau pe aici. Vă vor ține de mână. Regina de spade vor trimite persoane de gen feminin care vă vor spune niște lucruri care vă vor deranja puțin. Dar în felul acesta vă ghidează. Lucrurile, adevărul, uneori deranjează. Sau vor fi un pic mai tăioase cu voi aceste persoane atunci când vă pierdeți drumul. Persoane de gen feminin care vorbește un pic mai fără emoții, adică este un pic mai dură această persoană. Cine este? Va veni pentru este ghidată de univers. Este o prietenă care spune, trezește-te, băi, ia-o pe aici, fă cu tare. Este o mamă, este o soție, este o șefă, este o colegă, este o vecină. Îți va spune o vecină într-o bună dimineață. Bă, știi că s-a deschis cutare la cutare? Știi că cineva ce a făcut? Îți va spune niște chestii această femeie. Și datorită vorbelor acestei femei, care ți se vor părea așa aiurea, tu vei găsi un drum. Ghizii spirituali îi bagă în cap acestei femei ce să spună. Foarte frumos. Resursele sunt în spatele acestor vorbe. Ce ți va spune această femeie îți va aduce o mare resursă ție. Resursă materială, emoțională, ceva pe care te poți baza. Pentru că sfaturile acestea, chiar dacă sunt ceea ce poate nu vrei tu să auzi, au la baza lor un beneficiu de care tu vei avea parte mai târziu. Avem muntele Hermitului. Este greu de urcat acest munte al înțelepciunii pe care vă ghidează ghizii voștri spirituali. Trebuie să ajungeți aici în frunte, să luați lumină. Și această persoană de gen feminin, regina de spade, vă va îndruma, dar ea este tăioasă puțin, vă împinge de la spate, dar în spatele ei, iată,
îi atrage după ea abundența și posibilitățile pentru voi. De multe ori o mamă vă împinge poate să faceți o școală, să faceți ceva pentru voi și vi se pare că este tăioasă, că este rea și mai târziu în viață beneficiați. Iată că această persoană este și ea ghidată. Poate să fie și bărbat la unii dintre voi, dar dacă este bărbat, cum să spun, nu are de-a face cu familia voastră. Poate să fie un bărbat așa care apare și vă spune o informație. Sau vedeți această informație undeva la televizor, ziar, că nu mai se cite ziare acum. Deci este o informație pe care o primiți și care are la bază în spatele ei niște resurse. Dar informația vă cam este teamă să faceți acele lucruri. Dar ghezii spirituali vă vor arăta lumina, pentru că este o luminiță la capătul tunelului aici unde voi veți ajunge. Dar va trebui să treceți de această regină de spade, adică ori să treceți, poate un examen, poate de criticile unor persoane, să vă băgați în grațiile unor persoane și în spatele acestor încercări se află o resursă de abundență pentru voi. Aceasta a fost citirea, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!